Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Sunt Meme și ca de fiecare dată înainte de a începe, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi vom discuta despre energia zilelor următoare, însă voi construi mesajul în funcție de vibrația numerelor 25 și 26. Informațiile de aici au caracter atemporal. Voi luați informațiile de care aveți nevoie, ce simțiți că rezonează cu voi și se aplică în situațiile voastre de viață existente. Și în ultimul rând, vă mulțumesc tuturor pentru că sunteți aici, pentru că îmi sunteți foarte dragi și pentru că mi oferiți sprijin și suport, dar și motivație să devin de la zi la zi mai bună și fără voi să știți că nu aș fi avut un sens aici pe YouTube și nici în altă parte. Mă bucur tare mult că am reușit să construim împreună această comunitate unde oamenii sunt uniți. Vă încurajez chiar să și comunicați între voi, pentru că nu se știe niciodată cum putem lega o prietenie frumoasă, chiar dacă nu ne cunoaștem personal. Înainte de a începe, vreau să facem un mic joc astăzi. Uite, am ales fix aceste culori care fac parte din steagul României, țară în care mă aflu, țară în care m-am născut și țară pe care o iubesc, și să facem un mic exercițiu de intuiție. Vă voi lăsa câteva secunde să vă imaginați, să vă conectați cu energia momentului prezent pentru a vedea exact cum funcționează spațiul și timpul, pentru că nu este liniar, nu avem trecut, prezent și viitor, totul este acum și informațiile acestea vă pot fi utile oricând accesați clipul. Eu am deja o culoare în minte, alegerea mea a fost făcută și vă las câteva secunde să vă folosiți intuiția pentru a vedea ce culoare am ales. Am ales albastru și să știți că puteți face în permanență aceste exerciții intuitive pentru că sunt într-adevăr reale. Să vedem așadar ce ne spun zilele ce urmează în funcție de vibrația lui 25 și vibrația lui 26. Pentru numărul 25 avem iubirea universală, acceptare și contractare. Iar pentru numărul 26 avem invizibilitate, avem și retenie sau mândrie. Iar asta poate însemna următorul lucru. În perioada ce urmează să fii foarte entuziasmat de anumite lucruri și să accepti niște situații pe care nu le vezi cu foarte multă claritate sau nu le vezi în profunzime, situații pe care din mândrie, și vă explic imediat de ce spun și asta, să le accepti, dar să nu fie neapărat înspre binele tău suprem. Sau, dacă îți dorești ceva anume, ia în calcul imaginea de ansamblu. Uită-te din toate direcțiile, comunică și încearcă să nu te lași dominat de un contract, de niște clauze, de o discuție, ci mai degrabă încearcă să te poziționezi cumva egal în situația respectivă pentru a putea duce la bun sfârșit ceea ce îți propui. Este o perioadă în care putem deborda de entuziasm sau de extaz, tocmai pentru că și soarele va fi în careu cu Jupiter, adică într-un dialog unde putem face achiziții, să spunem, mai ales pentru casă sau pentru familie, sau să investim în casă și în familie, în ceea ce are legătură cu familia și cu casa noastră sau cu membrii familiei noastre, bani, dar să fie prea mulți, să ne extindem prea mult, să vrem să facem niște lucruri, așteptările noastre să fie mult prea mari pentru ceea ce putem duce. De asemenea, când vine vorba despre iubirea universală aici, sigur că întreaga omenire este în discuție și s-ar putea să fim încântați cu știri, cu vești, cu lucruri care ne dezavantajează. La nivel financiar există foarte mari oscilații pe bursă, pe piața de monede digitale, de criptomonede, unde acum puteți acumula pentru că prețul va fi jos sau pentru că fluctuează și ulterior să beneficiați de câștiguri. Însă, vedeți, fiți atenți cât investiți și cum investiți. De asemenea, este o perioadă foarte bună să încercați să vă faceți niște economii,
mai ales dacă puteți în aur, în monede sau obiecte de colecție care pe viitor v-ar putea ajuta. Soarele și Jupiter ne pot face ușor aroganți, să nu uităm de micile crize de nervi, să aveți grijă în trafic, spre exemplu, pentru că oamenii vor fi nerăbdători, nu vor sta la discuții, va exista așa o vibrație a aroganței, poate chiar și ușoară agresivitate. Avem și un dialog destul de tensionat între Venus și Marte. Venus vrea să preia conducerea, ea este în berbec, adică este o Venus impulsivă. Simt impulsiv, simt să-mi fac dreptate singur, atât că nu știu și povestea celuilalt, nu știu ce griji, ce provocări are omul cu care poate să spunem eu am treabă sau intru în conflict. Foarte multă empatie. Nodul nord din Pești, cu Neptun acolo, ne îndrumă către foarte multă empatie și către a vedea perspectiva, către a ne pune și în locul celuilalt. Sigur că sunt foarte multe de discutat pe marginea energiei actuale, dar tema zilei va fi fără ai din ce ai, pentru că vei vedea cum binele făcut se întoarce la tine. Pluto este și el în conjuncție cu Luna și poate veni așa cu un fel de hai să investesc, hai să cumpăr obiectul ăsta pentru că n-am avut și eu niciodată. Sau hai să cumpăr pentru copiii mei, sau hai să cumpăr pentru casă, pentru că uite avem nevoie, dar să fie ceva prea scump, pentru că soarele înseamnă aur, Jupiter înseamnă mai mult decât pot duce sau mai mult decât am nevoie. Fiți atenți și la listele de cumpărături și la alimente, pentru că se pot strica și le puteți ulterior arunca sau risipi. Este o tendință de a face risipă. La nivel amoros, pot fi discuții sau poate fi o tensiune când vine vorba despre energia masculină și cea feminină. Foarte mult testosteron în aer, să spunem, în zilele ce urmează, deci puteți lucra cu aceste mici amănunte, mici detalii pentru a putea desluși situații. Reacția mea este, știți bine de ce, să te conectezi cu animalele. Uite, avem exact acest lucru în discuție. Vindecare și animale care au trecut în neființă. Mai ales voi cei care aveți animale de companie acasă, dacă vedeți afecțiunile care au dus la trecerea în neființă a prietenilor voștri cu blăniță, să înțelegeți ce s-a întâmplat acolo, pentru că ele ne reflectă pe noi. De asemenea, nu mizez eu subiectiv acum pe acest lucru, însă, văzând cu îngrijorare rata de abandon, abuzurile asupra animalelor care au luat amploare în ultima vreme, credeți-mă când vă spun, pentru că văd foarte multe organizații și asociații și adeposturi care încearcă să îndrume oamenii către adopție, îmi dau seama cât de lipsiți de compasiune și de sensibilitate au început unii oameni să fie sau au fost așa dintotdeauna și acum pur și simplu bubuie energia, iar ei nu se mai pot regăsi, nu mai pot sta în preajma acelor animale sau iese răul din ei la suprafață, pur și simplu ne devine nouă celorlalți foarte clară lumea în care trăim. Pentru că pe măsură ce evoluăm, sigur că devii mai înțelept, dar vezi și lumea așa cum este ea în realitatea colectivă și nu toate lucrurile sunt frumoase, credeți-mă. Poate vedeți simboluri care au legătură cu animalele și puteți căuta ce înseamnă ele în limbajul acesta spiritual. Din nou, mergi în natură, conectează-te cu natura. Coexistă cu natura. Voi, cei care mă ascultați, puteți prin puterea exemplului să influențați și pe alții, să stați de vorbă și cu alții și să-i îndrumați către empatie. Să limităm pierderile și o adunare. Știți ce mai este aici foarte important? Pentru că pe vremuri strămoșii noștri știau să facă aceste lucruri. Când vedeți animale mai multe, adunate la un loc, când le vedeți comportamentul puțin schimbat față de cel cu care v-ați obișnuit voi, acolo este ceva, ele simt, pentru că sunt pe o frecvență superioară, că ceva nu este în regulă. Și vă transmit vouă, celor care sunteți conștienți și le vedeți, mesaje.
Semne, vă transmit semne. Să vezi semnele. Investighează, uite-te la simboluri, la simbolurile din natură. Fiți atenți la mediul înconjurător în perioada ce urmează, pentru că foarte mulți dintre voi veți înțelege aceste mesaje. Veți vedea. Veți vedea. Pentru alții dintre voi este ca și când aveți parte de o întrunire a sufletelor voastre pereche, mai multe suflete venite dintr-un spirit. Ajungeți în preajma unor oameni cu care rezonați sau vă puteți îndepărta de niște oameni care vă rănesc. Să vedem pe relații, plan material, emoțional. Aș face atât de multe lucruri, aș sta atât de mult timp aici alături de voi. Timp am nevoie. De o zi de 28 de ore, de 30 de ore. Timpul suferă modificări. Sunt convinsă că foarte mulți dintre voi ați văzut asta. Că nu este ca acum 20 de ani. Hai să vedem ce avem pe zona relațiilor. 9 de bâte, 5 de cupe, justiția, judecata, 2 de bâte și 6 de cupe. La prima vedere, cineva care te-a rănit vrea să facă dreptate, îți cere iertare, îți caută compania, vrea să se apropie de tine, iar tu vei avea alegerea. La tine va fi ultimul cuvânt sau decizia finală dacă te împaci cu această persoană, dacă ierți această persoană, dacă treci peste niște impedimente. Pentru alții dintre voi aici mesajul poate fi la nivel de potențial următorul. După atâta experiență și timp petrecut împreună, a venit vremea să treci peste superficialitate și peste lucrurile mărunte care te deranjează la partenera ta zilnic și să te uiți mai degrabă către suflet, către imaginea de ansamblu și către partea bună a relației voastre, pentru că nu are cum să fie doar rău. Dacă este doar rău, atunci înseamnă că ești în preajma unui abuzator și că nu face parte din categoria celor cu suflet și tot așa decizia ți aparține dacă stai sau rămâi. Pentru alții dintre voi este o veste bună. Este ca și când toată durerea voastră a fost alchimizată și nodul nord acum în aspect cu Neptun vă aduce o oportunitate la care mult v-ați gândit, mult ați răvnit, de împăcare sau de reluarea unor lucruri. Vă poate scoate în față persoana potrivită vouă, alături de care de acum înainte să creați un nou potențial de viitor, dar capabili amândoi fiind să faceți față unui viitor care se întrevede a fi și cu bune și cu mai puțin bune, la nivel general vorbind. Pentru alții dintre voi este momentul în care să deveniți conștienți despre o relație anume, despre o interacțiune cu cineva anume, pentru că ați fost foarte iertători sau indulgenți. Soarele și Jupiter asta spun, indulgent. Am fost poate pe alocuri puțin naiv sau am avut așteptări prea mari de la o relație sau de la o situație care de fapt nu era așa cum o vedeam eu atunci sau cum o văd eu acum. Realitatea este aceasta prezentă sau mi-am creat o realitate și o așteptare așa cum vreau eu ca lucrurile să fie? Cei singuri. Se face cumva dreptate pentru ca voi să aveți oportunitatea să iubiți din nou și să aveți un potențial de parteneriat. Pe semne că ori poate apărea în viața voastră un suflet cu care să rezonați la maximum, aveți acum oportunitatea ori să vă reconectați cu cineva, un om pe care îl cunoașteți deja, poate nu ați avut o relație, dar vă este cunoscut, v-ați întâlnit cândva, ori este un suflet care vă este cunoscut vouă în sensul că face parte din familia voastră de suflete și vi se ușurează viața, adică nu vine pentru a vă împiedica, ci vine pentru a vă ajuta și pe voi, dar și pe sine să evoluați împreună. Este atât de complexă această lume în care trăim, acest joc, această
piesă, acest film, nici nu mai știu cum să-i spun. Spânzuratul. Spânzuratul face referire la nodul nord și la Neptun în acest moment, dar și la arhetipul pești. Neptun și nodul nord sunt în pești. Este ca și când întreaga ta viață a fost răsturnată cu susul în jos, a fost dată peste cap, iar tu, din această poziție în care ești, fii blând cu tine și încearcă să vezi lucrurile puțin diferit, pentru că nu trebuie să ne sacrificăm, nu trebuie să acceptăm niște lucruri anume. Pentru alții dintre voi este ideea de evadare. Este un fel de extaz, de entuziasm, de evadare. În sfârșit pot face niște lucruri pe care înainte nu le puteam face. Asa de cupe aduce o deblocare pe zona de relații, pe zona de corp emoțional, pe zona de suflet și de interacțiune. Pajul de cupe, declarații de iubire sau sentimente mai bune, înțelegere în familie, înțelegere. Și în altul preot, angajament, lucruri care pot deveni stabile. Situații de viață care se pot rezolva și se pot rezolva definitiv. Unii dintre voi aici aveți în plan să divorțați sau vă gândiți dacă să divorțați. Este un fel de rău cu rău, dar mai rău e fără rău. Încercați să vedeți dacă chiar așa este sau cumva dintr-un fel de frică spuneți aceste lucruri sau în subconștientul vostru este această informație transmisă. Pentru alții dintre voi este o persoană care a trecut în neființă, căreia i-ați fost fidel sau fidelă, sau poate pentru voi, metaforic vorbind, cineva a plecat de mult, a trecut în neființă și acum renașteți. Este o renaștere emoțională aici pentru foarte mulți dintre voi și situații de viață care implică și bani și stabilitate pe zona de cuplu și de familie. Vremuri mai bune, zile mai bune. La nivel material avem steaua, regina de bâte, cavalerul de bâte și 4 de monede. Noroc. Jupiter cu soarele aduc noroc. Așa cum am spus, aduc prosperitate, bani pe alocuri, dar un noroc pe care ți-l faci tu. Și trebuie să miști energia, să începi să te miști, să încerci să îți întinzi puțin antenele pentru a vedea cum te poți dezvolta. Pe de altă parte, se deblochează niște plăți, niște situații de la locul de muncă care te-au stresat. Poate a fost pentru alții dintre voi foarte mult de lucru în ultima perioadă și ai nevoie de calm și de liniște. Regina de bâte va găsi calea, adică energia feminină din voi, creativitatea voastră. Există soluții foarte creative, există și soluții foarte ușor de atras, de manifestat în viața voastră la provocările voastre în plan financiar actual sau actuale. O întâlnire, este o întâlnire de suflet, poate un seminar, poate o conferință unde mergeți, de unde puteți atrage venituri în plus. Să nu vă fie frică să acționați. Din nou, pajul de cupe. Este o zi în care lucrurile, sau o perioadă, sunt câteva zile, mai corect spus, în care lucrurile încep să meargă din ce în ce mai bine. Și mai voiam aici să folosesc acest set pe care când l-am scos a prăbușit pe jos și am avut un singur gând. Cade bursa? Nu am studiat graficele în ultima perioadă, dar cred că ceva este în scădere. Cred că undeva graficele au supărat multă lume. Se întâmplă ceva la nivel de piață, de lichidități, știința. Ce aș vrea să vă spun aici? Ideea este următoarea. Tot acest val al inteligenței artificiale, al aplicațiilor, al sistemelor digitalizate va schimba foarte mult piața muncii în anii ce urmează, unde va deveni irelevant ceea ce poate unii dintre noi facem acum. Și retail. Ai experiență să negociezi niște lucruri. Negociază.
și încearcă să devii conștient de propria ta valoare, mai ales dacă mergi la un interviu. Să ceri salariul cuvenit, să îndrăznești să ceri ceea ce ți se cuvine. Emoțional avem magicianul, 8 de cupe, 7 de bâte, turnul și pajul de spade, baletul de spade. Eu sunt magician, exact așa, fără ai din ce ai. Pot fi niște situații cu turnul și pajul de spade aici, niște revelații, care te fac, sub o formă sau alta, să fii mai puternic. Să îți dai seama de capacitatea ta interioară, de puterea ta de manifestare, de abilitățile tale de supraom, superom. Pe de altă parte, pot fi niște discuții în care ești prins sau niște informații care ajung la tine și ai două opțiuni. Ori să le lași să treacă, precum valul, să rămâi practic indiferent sau să nu te lași declanșa de această situație, ori să lupți pentru un drept, să dai dovadă de putere, de stoicism acolo unde este cazul. Sunt foarte multe alternative care te îndrumă către a face ceva pentru binele tău. Fă ceva pentru binele tău. Încearcă să îți dai seama ce s-a întâmplat în copilărie și unde și cum sau cui ți-ai dat tu puterea. Pe de altă parte, poate fi o veste șoc, o veste surpriză, care te pune acum în mișcare pe tine, îți dă aripi, îți dă entuziasm, forță să mergi către dorința ta. 8 de cupe se duce către 9 de cupe, se duce către o împlinire. Lucruri care poate nu îți vin ușor, dar pe care le poți avea dacă îți faci singur norocul. La nivel medical pot fi provocări cu dureri de cap, atenție și la plămâni și la dureri musculare. Nu spun că vă îmbolnăviți, spun că există aici o lipsă de mișcare. Mai spun să aveți grijă, spre exemplu, la tendoane, întinderi musculare, sunt contractați mușchii, medical popular am vrut să zic. 9 de cupe. Deci, voi aici sunteți în pragul unei posibilități, așa cum ați visat. Ce avem de făcut în zilele ce urmează? Cum sunt animalele? Încrezătoare. Ele se bazează doar pe ele însele sau pe gașca lor, pe haita lor, pe tribul lor. Dar nu trăiesc în trecut, prezent și viitor. Au memorie de scurtă durată, nu de lungă durată. Pentru că nu trăiesc în această, să spunem, dimensiune, ci cu o frecvență mai sus. De îndată ce îți folosești imaginația, de îndată ce spargi această perdea, această țesătură a realității, a matricei, a spațiului, a vieții, a realității în care te afli acum, poți manifesta ceea ce îți dorești, poți ieși de aici și poți face niște salturi. Pentru unii dintre voi poate fi o recuperare medicală, o terapie, ceva pe partea de kinetoterapie, o revenire, o ridicare în picioare pur și simplu, mobilitate mai multă. Și 6 de cupe, o revenire. Mai mult decât atât, poate fi vorba aici despre faptul că cineva revine în viața ta sub o formă absolut uluitoare care îți produce foarte mult extaz, bucurie. Însă pot apărea oameni cu care să ne simțim ca și când am fi alături de un suflet pereche sau ei să fie suflete pereche, dar să avem foarte multe de învățat de acolo, să fie relații grele, relații care au ca scop să aducă conștientizări și doar așa se poate, prin agitație, prin lucruri trăite la maximum. Sau poate fi vorba despre o situație surpriză pe care nu o aștepți, nu o concepi, o relație, un om care apare în viața ta și te surprinde. Pentru alții dintre voi se poate depăși o situație cronică. Sunt și niște informații care ajung la tine și aceste informații sunt asul tău din mânecă. Este practic exact ce aveai nevoie. Exact ce aveai nevoie. Să vedem.
Foarte bună energia. Uite, din nou 8 de cupe. Ce trebuie să lași în spate. Ce se încheie. Regina de bâte. Și regele de spade. O discuție. Este o încălzire. O încălzire. Atenție și la epuizare și la sistem nervos. 6 de monede. Este o ieșire din tipar, o ieșire din rutină. Se sparge gheața. Pur și simplu exact așa. Se sparge gheața. Cineva sparge gheața. O situație se sparge, se dezgheață, se ameliorează o durere. Dispar niște simptome, te vindeci, îți revii. Să vedem și talismanele. A căzut inițiala M pe jos. Magnetism. Și o frunză roșie. O poți lua de la început sau de la bază, 99% te încarci. Uite, wow, o situație senzațională. O situație foarte complexă care se rezolvă, karma. Și aici este neamul, familia, roșu, baza, țara ta, justiția, niște chestiuni care au legătură cu justiția din țara ta, poate. Pentru alții se poate încheia o situație de viață grea, complicată, o poți conștientiza. Pentru alții dintre voi este cumva o echilibrare energetică când vine vorba despre sănătatea voastră sau despre viața voastră, de familie, amoroasă sau profesională. Ai 99% baterie, te încarci. Un eveniment care te încarcă, te energizează, îți va merge foarte bine, judecata și mesajele. Ori sunt vești bune în instanță, care au legătură cu casă, familie, etc., tot ce ține de neamul tău, ori este vorba despre ceva pe plan internațional sau la nivel de credință, ceea ce auzi te ajută să descoperi o nouă lume, să încerci ceva nou, să accesezi bunăstarea, creativitate, îți poți schimba viața, depinde de cum vezi tu lucrurile acum. Ceva ce poate a început în prag de sărbători sau atunci când a retrogradat Marte. Uite, se anunță ceva fantastic, glorios, o victorie. Și este ceva bun pentru tine. Ai sprijin, sunt oameni, începi un nou loc de muncă, se transformă ceva în viața ta, dar ai sprijin, ești lângă oameni sau ești într-o companie benefică ție. Credința vindecă. Dar aici vorbim despre încredere, nu despre religii. Încredere. Canal direct, contact direct, din nou cățelușii. Un adăpost. Ajungi pe mâini bune. Pe de altă parte, cineva de această dată sau cineva îți oferă încredere. Te poți baza pe un om într-o anumită privință. Uite, nodul nord din Pești mai este și la 28 de grade. Asta înseamnă prosperitate, un început. Ceva ce poți face tu singur sau poți controla în sensul că ești stăpân pe situația respectivă sau ți se spune să-ți asumi responsabilitatea. Aici avem pe de-o parte ea, pe de-o parte el. El și ea. Situații pe zona de relație care duc către un lucru început, discutat, începând cu luna iunie anul trecut, pentru unii dintre voi începând cu luna decembrie anul trecut. Pentru alții dintre voi este vorba despre un computer tomograf, poate fi unii dintre voi să mergeți, dar veți vedea că lucrurile se rezolvă, că aveți de făcut ceva anume pe zona medicală, dar că vă reveniți sau vă puteți reveni. Există aici o terapie, poate implica niște costuri, dar șansele sunt foarte bune de revenire pentru revenire. O casă CMP. Prețul pe 1000 de vizualizări, cum am și eu aici. Noi suntem plătiți pe YouTube la 1000 de vizualizări, dar nu
așa cum crede toată lumea, la jumătate. Jumătate din realizările unui canal se duc către YouTube. Capul. Revelații foarte mari sau atenție la cap. Unii dintre voi puteți face niște terapii unde vă pune pe cap ceva, poate fi biorezonanță, poate fi ceva de genul acesta sau ceva ce are legătură cu capul. Tratamente la cap. La cap poate fi auz, miros, nas, oftalmologie, orele, dantură, tot ce are legătură cu creierul sau vi se schimbă percepția. Pentru alții dintre voi este nevoie de mișcare, iar pentru alții dintre voi este o alegere foarte importantă, o alegere care te duce în locul potrivit pentru tine. Să știți că sunt zile importante, mai ales pentru că în acest moment nu avem nicio planetă în retrogradare. Gata, Marte a ieșit din retrogradare și încet își reia cursul către Leu, unde va fi mai activ și mai energizat, să îi spunem așa. Vă mulțumesc tare mult, vă doresc să aveți o zi minunată, vă îmbrățișez cu drag și să fiți bine, sănătoși și iubiți. Pa, pa!